Bună seara, vrăți mutritori! Bine venit la alt Moabeti, cum adrăm ca fi joi. Azi mi hârsescu că o am oaspită Aurica Piha. Pe Aurica o aveți avzât la secția armânească, la Societatea Română de Radiodifuziune, are emisii pe armânești, pe radio. Și de aproape 30 de ani, îngrepsi și văsi articoli multi, de cultura, civilizația și adesea arbânilor, are sare minată tu a hânti eventuri armânești, de multe le are în dreaptă, nu mai sare minată, așa că tot lucrul ăsta va să zburăm azi, va să zburăm emti zânata ei de jurnalistă, emti multele eventi culturale armânești, emti cum vede ea lumea armânească și ce sfațitora tu lumea noastră culturală. Gine vini, Aurica! Gine te afla Alexandra și gine nadnăm mutitorliți uvora este emisii. Neadrat mare ihtibari că Ingrid Șania când vizuiți oamenii axioși și zbură oații. Nu știam desi în sicadea nea, ama câțe că vrui, că nu vrui, fui misticat cum țăsești tu lumea armânească, tu ți sfeații tu ești să ai Sony, zici barem îți dăm în mărtirii, ti ația ți sfeații. Așa este și știi, nu este mare ihtibari că vrei diviniș și mi mindeam, asta te șești, dar n-avea că timini este așa ca ti ciudis, să iau interviu la una jurnalistă. Ama vas vedem cum este și asta, mindescu că va n-aibă hariș că va să bă un săhati din moabeti îmșată și așternută. Și ania este paraxina, este că te arată eu iau interviu, nu dau. Am mai însifații din scântii ori, mi-adun cu jurnaliști pe dit alte domenii și mărații nu vrea ca anăs la pândăsească și le dățeam Adiva va pândăsesc cu mine, m-am aflat oameni. Așa este, lipsește câteva oară simt și atriții da pandisile, că n-are hari mai mult să băgăm întrebările. Delicia. Noi ca fioară ahurhim moabeta noastră cu îndau zboară ti soia a oaspitului, e oaspitei a noastră. Dar ti soia ta poți să ne îndau zboară? Ti soia mea ți zic este din snafea armânească, noi him grămusteani, a mei vineră dit Macedonia din Nordul care zățitora, Paplu era de acloții de aproape de știi până hoară și Maia era Dianița, dit gârția closfeații, ama bănăși crescut cam mult tot partea este de Macedonie, aici de partea la Fendi. De partea lui Dadi, Paplu de acolo, în lor dit Macedonia din Nordul, tot aproape de știp și Maia de Albaștavela, Iva aflăm zărținile Crușova. Și ți să zic, eu crescui cu păpânia la Fendi, cum era Dada Nicluf Ciorșadă cu părinții. Și este îngrică multul cât se zburăm armânești în casă, fără vream, tuti ades li țâneam și li învițai din nică, crescui cu pirmifile armânești și vahi așa țineara ania este climare, că de toți nipoții eu cam aveam răbdare și le ascultam și le întrebam și discuseam și eram perier de toți prietrii curs mi permitusească. Și cu aest crișteari cu praxia armânească, voi zic că îngrică mult de apoaia tas am ațea mirachi de lumea armânească, cât când eram tu sculio, duceam că țiva este adgheafur, de ațea ți bânam tu lumea soțială, zicem așa, și ațea ți aveam eu acasă, iar aniheam un adgheafur. Și țineam la ațea ți învițai acasă. Țineam mult. Știi, ți era lucrul la țări ți-l ducea adgheafur? Ațea era identitatea noastră, era ațea ducheare armânească, ațea țihim noi, ți purtam tu noi, ți crescum cu pupănii, avuma este tihi, și cu părinții și cu pupănii, dar să luăm este clirunumiei, să năuda lișor, u luăm când a fum un sfulgu, când a și u luăm lișor. Și minduescu că asta este itia pe care după tot bana tău, tu lucrul la tău, tu zânata ta, lucra și
lumea armânească pentru Sony. Tini învățași chimia, ma te dragi jurnalistă pentru Sony și jurnalistă pe armânești care v-ați că zină mai mult de asta, de zânata ta, tu care dusești mai larg, ți apropiași de acasă, Minduiescu. E. Așa cum ziceam, acasă zburam armânești cu soia, nizeam binumță armânești și aveam soață armânii. Dacă nu bânai tu măhălă armânescu, ama încăftam suțat de armânii și mine nu știu ca este, voi zic, născând să zic cu bana ți-o dar tine. Mine voi zic că la mine nu fost așa. La mine, zânatea mea leapsi mine, lucrurile mi duseră cât acolo și eu fui mașațații îmbărțătai a este cale. Ama nu mi-nduiam a este cale, mine vreau ca tine să dar limbi lixani, aveam merisa mult limbile, limba română, nizeam la olimpiadi și a este vreau, mama când dă minitul liceu să avea spart ațale cu limbi lixani și zici ți să dar tora, a mea zisiră, lipsește să ai un însemnat, sibă că ai ca armânie, știi? Și noi și de-a drei liceul sanitar. Și apoi am draia estul, că ftai să aleg medicina, tip țin dipul nu fusibă medicină și apoi că ți suidiseani am lucrurile și că mi-ariseași chimia, feci chimia. Nu-mi pare rău că feci chimia, lucrai ca biochimist tu hospital. Am meriseația, dar am structura mea, mini cum e squadrată gean la meu, este tasiu anamisa de oameni și eram și acolo cât se da, mică fta oamenii de si puteam să ajutu, vără probleme medicale ți-o avea, toaftari, lucrul tu laborator este mult idia. Ațalii determinări, ațalii lucrurile a dai ca fizu și lipsa salamea și slea nu alium trea și ațea mine mi vătăma. Ama iar avanițeam înainte va safram țiva cu laie, tu xităxeare e țiva. Ma eu pe idia minduiarii înițeam tu adunările armânești, înițeam la balurile armânești, când avzeam că era când ieși Chirea Iorgoveanu Manțu la teatru cu Cristu Cândoveanu, că asta înițeam la toți putea să-ți facă tu chirolul acel te armâni. Și tu năzu neșu și la Intermacedonia, la restaurantul, era promoția cartilei Aldina Cuvata. Eram vai cu un fată cam tânără care se păru Aldina că am simferti hărți, lucrurile armânești și zumnic am moabeti și el îmi zice, tine nu știi că auații București aveți radio pe armânești și nu știți, și eu avzii țiva, îmi dau emisiuni, ama nu daima și nu știu eu, iasti, eu emița, dar oamenii ăștia. Zice, mâini noi vă vedem și eu vă te duc acolo. Și feții. Dina Cuvata, scriitorul și poetul Dina Cuvata, funul la meu, te zic așa. El mi-a dus tu radio și zice, voi ați hiți câți hiți, ama nu aveți un grămusteană. Așa că vă apropiați grămusteana mea. Ghirima lucrurile nu fără de plișoare, că eu nu mi-nduiam vârnuară tu a este domenii, nu știam desi pot să dar a este și prota zici, nu, eu vă zin îți veți iasti, ți sfața oații, mi-ariseaști că este pe armâneaști, este te-anami, gean la meu, ti mine, ma nu voi din oară să zic că a este va să dar, nu știu și mă se scobună tizinata este. Și prea galea de chero de mai mult de 2 ani de zile, ieșeam de la lucrul la meu și nițeam la radio. Emisiile erau cam după prânz acolo și puteam să neg. Și așa ți-a drai voluntariat, zic așa, mai mult de 2 ani, până când ei îmi băgară zorii și îmi zis rămea. TV Zoom la microfon, este bună boața, TV Zoom că ai să-mi cultura armânească, nu bine găsim cu tine, ne-a găsim, te vrem. Ei, și mine, și atunci nu fi când găsită că lipsește tornul dip filadea,
aduși pe altul vâră, în boațe de bărbat, ți știam că are sinfer de șelti lingvistica armenească și da, poaia tu soni vinhos mini, funiș țătură mare tu bana mea, că unei asti tițit în dreț, ama când vizui de apoia pe soția mei de la antiredacții, tuți era, țin dip era cu jurnalistică, tuți avea alte zânăți, alte, deși fasadar și mine este, nu-mi pare rău că awații mi-aflai. Mi-aflai mini, tu patrida ți o anghisam, ți aramaș tu isile ameli, ți aramaș tu permifili al afendi și al pap și al mai și mi-aflai cu oameni duruți, armânții duchesc cu frați iuții dosibă și cu muzica armânească, cu toții vă zic și a voi zic tihea să avem un pareie. Eram aproape toți tineri atunci și cu hâștii. Toți aveam hâștii și mirachiti, ațeața drăm și vreau să scutem trumigdanii. Și soția mei fură Teanami Hristusescu al Dumnezeu și tașcula la una boație radiofonică Horia și Maria Bara n-am zboară, Cadelihia și Mariana care fuzi dapoi coandătora este numai Caragicu, ți fugit America, smărtătă America, iali smărtare dapoi și zire câtă tihea lor, am avut zic simița ți fu a cloții u teasiră malargu, știți ghini, Mariana Bara ți mușati striduțelea dară și de adun cu te de cal ți mușati lucri scotul migdani, numai cu domenia ți avlaha, ma cu multe alte. Și Mariana Caragicu, adră grupul armânamea, pare armânamea, ține intisiba este Facebook, ne ajută mult util lucrurile, anamisa de armâni. Irina Paris, știa multe limbi xeani și avea una disclideare cât toată duniaua, numai și cu armânie și te-ați zic că voi să-i aduc aminte aței oameni ți fărătul ahurchită, cât se de-adun odrăm toate lucrurile și de-adun ne chicăsim. Tu îți ciudusea de la antiredacții, lucrurile tu redacții nu este Horia, este de parei, de echipă. Și atunci noi, un pe altul, ne ajutam, nu cârtea postinitora, nu postinitora, Eva să dar ațea tine alant, ne ajutam mult. Și alanță se întreba, voi cum puteți face căsița? Și așa putem noi. Zborăm ideal. Păi și mană poi, ca să nu Agârșescu, vine și Toma Enache, cu el de adun dusim lucrurile armânescu și pe alte domenii. Tu ți dăsești multu njari cu câtă vrare zburăște de pareia ți-o avut. Mi-a rămas ți-va tu minte, mi-a rămas tu minte că 2 ani de zile învițași niheam zânate. Și vreau să te întreb, zânata asta ți-va zică cum învițași? Minduescu că te radio, lipsește să ai una boație, cum se știe, ahoria, una boație radiofonică, ama care să nu ai de la, zicem, de la fizică, și te aflași tine cu boața asta. Poți să o adari, tine lucrași pe boața ta, asta de una parte, și de altă parte mai lucrași și pe limba armânească, și tu ți știi, era duri, ți lipsea să adari. E, curioasă te întrebare. Boața o am de la Dumnezeu. Te amărtii, nu zic te-a lăudare, te amărtii, nu adrai nici un cursul, nici de dicții, nici de știva, cât se așa fusibă, suidisi. Era bună și daima n-adra cafea an, n-adra una probă de boații și aceiții sunt o specialistă tu domenie, ne spunea și evaluarea și anișa de preuna și ai una boață caldă, ți poate să ducă mesajul. Radio era bună asta. Și zici, nu i-a zis alădare, vreau să dar țiva cursul manodrai, iar asta ți știam de acasă, mi-ajută multul, cât știam noima a zboarelor. Știam când și eu filisesc cu zboarele. Ama, avem tihea,
după aia să învățăm cam mai multe, știi gramatică, știi alte lucruri armânești și de limbă și de lingvistică, cu profesorul Nicolae Saramandu, torații, este și academician, și ți ne ajută mult tu a hârhită. Știți, sfații de multe ori zici că va ști ți sfații, va să înveți singur. Ama când ai un om cu atâta șteare, ți-ți disfații căiurile din oară și ți-l învizaști din oară toate lucrurile, faci multul. Și tu a hurchită fuși din acuvata, după aia fu profesorul Saramandu și când nițean și la doamna academician Matilda Caragiu Marioțeanu, iertata ți dai ma fu disfaptă și disclisă cu noi. Nu pot zic. Daima napruche, daima și ea ne dădea curaj și ne dădea voi acolo hiți ca una academie armânească. Când îți zici un lingvistul lucrurile astea, îți da ărchi, poți nezi malargu. Și oamenii ăștia ne ajutară tu a hurchită. Dar pe aia sigura ne luăm singuri hâbărli, informația, idit cărță, i îngricăt, ațeali deplasări, ațeali pitrițări ține le adra radioulu, tasnizăm tu comunitățile armânești și a cloții de alihea iastinea la bună sculii. Acolo duchești ți asti, câțe asti buiaua ța locală, câțe sunt numile ațalea și câțe stoponimile ațale, câțe niheamă ahoria detața și acolo înveți multe. Ația funai mă mare sculii, pot zic. Voi mi torno la asta, la experiența alegărilor pe Balcan, pe ioare armâni, ți zburăscu vaihniam alte turlii, nu alte turlii, ca fi un cu cum și știi, eu zic că poți să înveți ghini. Am aninti să zburăscu de ți învițași tu pe căiurile tu Balcan, vreau să te întreb de la academicieni ăștia, de la oamenii ăștia cu multă ștare. Ți învițat, era zborul mai mult de gramatică, de lexic, de uidiserea zboarelor, de un copus, de uniformizare a limbii ei. Si vă învițară? Adrăm un soi de uniformizare a limbii ei. Ea o aflam și tu literatura armânească ți este adrată. Cu ei lucrăm și un soi și de la altă parte noi știm acloții, eram până tu soni videri și fârșiroți, eram pindeani, grămosteani, vârgăreani, eram de mai multele lumăci și născând eu ți-am noi dățeam așa, noi dățeam așa, cum sfilisim. Luăm și asta curaj ca să le filisim tuti când este căbilea, când e posibilitatea, poți le filisești tuti. Și când vine Toma, și mai multul o mai este curaj. E așa este, tata mi de sutas nu chiară, nu? Este gini să ai uniformizarea mai este gini și când atunci născânti situații un imn mai gini de alantul. Zicești că n-ai mai multul să înveață și când te duci tu Balcan și zburăști cu alți armâni. Cum fu acest lucru? Cum fu experiența? O experiență mult mare. Alegăm ca baia ani și prota când închisim noi sim petrecus la eventuri armânești, nu era disfăpti căiurile. Oamenii de acolo știa că are tu România armâni, ama nu para avea legături și când năvițurți acum, zbrâs ca noi, ți ciudii, cum, așa ți. Și noi era mari harau că prota ne aduc aminte, ajung să aminciu la adunarea a tuturor suțatilor armânești, eu ținea andamul de cafiana lor, cu tutti suțatili, era vreo 70 atunci și cu parelii de folclor. Minduia tine că ajung și o singură aminciu, nu era de plișor, doar este calea malișoară, atunci nu era de plișor. Țian era. Minduescu, că n-au 7, ea și Minduescu. Și voi zic că fu una aduțare aminte greau. Imnam pe giadei, intrai pe giadei și întrebam, eu vă andam, să știam că lipsește sibă prota la biserică câțiva și după tu platei. Ma cană nu ne-a pândăsea, vencata la veno, vencata în tahanoche căsea. Ele dușeați știu care armâini, cum nu mai chipsescu că le zvrăsc armânești, țiva siba este.
Mi-ciuduseam că ți fații lucrul la estul, că ți nu aproachi, tu să greșerea armânești, ție astea este. Și intrai o biserică, stă vinerea dit platei, și este nu va să greșesc cu vărnuară, mutream pe icoane și vizui și un sânto Alexit armânești. Și eram ciudusită și de iudima, și mșat era plictisită tu lemnul, și cât mșată era, și când din apoi avdu ună boații, ți cafță fiticani. Eram tineri atunci. Când mișței un om pripsit, înaltul, ca un aristocrat, cu un prosop imir, cu ochii mărgi, zburăști să armânești, mult hârsită, că cu vără poți să-mi echexesc armânești. Ei, cum noi toți avem armâni, am zici, cu aței de pigea de ei nu mi-a checăseam, zici, că nu vrea să mi-a pândăsească, intra atu biserică să veți sfațe, zici că, zici, sfațe, ia astea andamul, ma, și și Milo, era domnul Platari Zimă, scriitor, teolog, un om ți Dumnezeu iartă-l chirum, un om ți tot averea spirituală și materială o adună tu cărță și o purta cu el ișiși. Și un armân aleptă cu tuti hărli, ama și cum ziceam, un purtatic de aristocrat. Și el Miloș, cu el, mică născu, cu tuța lanță, de la tuti pareile, atunci își disfeați răinile. Dimi vrea să ai vârăți să-l cunoști, altă soi era o comunitate înclisă. Vrea vâră de-a locului, să zică ea este fata, te țivini, care ei și atunci adrai multe interviuri. Și mică născui cu multe, intrai niheamă și tu așa cu tinerii de acolo, mine aveam luat și născânti casete și născânti reviste femiridi armânești și ei zicea, nu se îngrăpsește armânești. De urmează și el te-a îngrăpsit, cum zici că nu se îngrăpsește armânești? Și așa ne-a mulți soți și țin minte ca cât hâști aveam Alexandra, ca să acați toți sfâțea acloții, să acați tu inimă pe casetă, pe țisibă, că atunci când o lipsea ca să dau corespondență, că petrițeam, este era mușat, petrițeam și corespondențe în iu, cum îți zici, și atunci altă soi petrețe emoția, ți o duchești acolo, știi? Și lipsea să dau corespondența și îmi vine rău. Înainte ca să dau. Și zici, ții cu tine, ții spate, zici, nu știu, zici, dă-ni apă și mi descu că nu mâncai țiva, dă-ni heamă pâine. Ei mi-avea clisită pe prânzul, tuti măcările era pe masă, puteam să măc, am mini altă măcare eu vreau. Ațea spirituală, ațea că mi-aflai acolo tu patrida armânească, tu locul armânesc, tu vatra și eu știm că de lihea minciunica are ațea opse armânească, nici așa. Și atunci eu tot vreau să le acați de o oară și luai niheama apă și pune și putui să pitrec corespondență. Este prota mea de țară aminciu tu gărții, dar apoi ne-asim Șverghea, ne-asim toate locurile armânești, și Siracu, și Calariti, și Iuțido, Breaza, Băiasa, ne aflăm soți, oaspiți buni, oameni tanamiții când născum și prea galea ne-asim și tu Machidinea din Nordul, eu acloții amuși soi și țin minte că un cusurin de-al tata la limita de Cumanova, el fțea și inea la noi Românii când noi nu puteam să ieșim eva. Și atâta mi-era dor, ziceam, lele, noi când vă putem zinim la voi. Și de alihea după ți disfeațe răsinurile, tot cu petricută de radio neasim, și acolo ți scopie ne aflai și alte cu surinii, de Amelie Gordana și Lenge, ți ahât ghine ne apruchem cu Gianlu, că li duchesc cu casurări. Și alții, de-apoi armâni la toate andamus, le ți sfățeati zoa națională, voi zic că ne-ar masi ațea
în tipul si că vezi tine de să și zănata de jurnalistul. Zănata este, pe mine ea mea aproche, nu aproche ai mine. Ama minduiesc cu alții, ți lucrează ca jurnaliști pe limba română, pe alte limbi. Este harau. Este civații, tipinzi să dar este lucru. Ama karmă, este ceva, după horia zic, him pizzaditi jurnaliști armâni. De lihea pizzaditi him. Și atunci, aici niheamă, nu pot zic complexul, ama că hit una cultură manică și așa, ma de altă parte, aia hit una borgi și una furtii mari, că de multe ori zici, lele, cum vas țin mini-cheptul aici de borgi și voi să zic Skopje, la televizia de Skopje, la radio Skopje, cât soț bun ne adrăm și acolo și cât multul merisea că țineau și țin nica doxia al Dumnezeu emisiunile pe armânești și mai multul ațea fântână de Malmă, acel spectacol ți l-a drac cântisle armânești. Și minduiam, știi poate să manghios de Sanremo, știi poate putea să era. Dimi, și pe armânești, masa dar cu profesionalismul, poți să-i lipsești ațeații este mușat și geni și tu cultura ta. Și așa cum să zici, tea este, îi Hristusesc al Dumnezeu și mi duchesc o aleaptă și nu știu vârnoară, mas pot să-i împâltesc cu borgea și cum voi. Tisnafea mea, ama de altă parte, voi sfilisesc cu aesta rasti, să-i dai cali, slă Hristusescu multu, a fraților a noștri, ți idealii ai duchesc cu frați, ți-ne ajutară multul tăzânate, știți, zori, iasti când unezi va, nu știi cum imnă lucrurile, nu știi cât este autobuzul, inea dumneartu mita papul, nu lua ca maxea, mita guda, la livanghiu, da poaia, n-asculta emisiunile, nu pitrița cărți, că este ghinea și că nu este ghinea și că torații sadră la noi, eram ca una punte, anamisa de ei, toți alanță. Dar pe aia tu sârbii, nu zic, tora că ținură au patronul ei, tu înșita de mes lui Inar, a soțatele ei Lumina. Știi mușar n-aștepta așa clo și câte lucruri învițăm nali de la ei. Fanița Dușa, ascultătoarea noastră, năpitețea cărță și hai să spun un lucru mușat. Imnam Crușova, eram cu Irina Paris și cu Lifternaum Canda și n-am Crușova pe Giadei, Crușova voi să zic că merisește multul, teața că nica este și acolo un obsernește, ma când și o protauară, peste tot, mi sculam tahinările și aveam mașa armâneaște. Lele, boți de ficiuriți, de mai, tora smintire niheamă, lucrurile avze și alte limbi, am atunci era tu munti, hăvaia mușată și oameni mult buni și voi să aduc aminte și iertata pacea, Parascheva ți Murișa, de țânchirol jurnalistă de Crușova și imnam pe Giadei și zburam și un hop până stăvrusiu în miari. Zice, voi vă cunosc după boații. Trimaștele, zice, diuhiți, dit României. Ți lucrați. La radio am zis, ia, lăsați-mi să vă spun. Tine hi Irina Paris, tine hi Aurica. Noi, dar Massimo și tine care eu și Fanița Dușa de Belgrad. Mine am casa la Crușova, ești cu crușoveană, în vera și eu vă ascultu daima pe radio și vă știu boțli. Ți poate să bă m-am șat. Ți ureacli, să cunoști poate de la radio să cunoști pe sucache. Sigur că avem și lucruri ne cheamă, zic vai câteva ore și cam pericloase. Prota înainte să ne cu petrecută de radion, vreau atât mult hâște aveam cu Irina să ne dăm aminciu. Și ne îngrăpsim la un excursion și ne-am simțit gârții pe partea continentală și când ajunsem Calabaca, de Calabaca, zice mă Irina, și Calabaca, tora nu vanizăm noi aminciu. Zice, vanizăm. Și ea slă de limbă cu un de la, eram tună ducheanii de iconi, slă de limbă cu fciolațele, zice, vreți Calabaca? Grec era. Zice, vrem.
Stați în clin mine ducheana și vă duc mine. Și ți zic, nă dusi măratlu și arată o aprir, zic așa. Și cum nalinam cât iniheamă tu munti să alexea chirolul. În padi era bun, cum nalinam niheamă dida ploaie, nica niheamă să sculă vimtul, nica niheamă neau și când un apruchem la vreo 16 kilometri, îi zicea locul blistimat Catara, a cloții nu-ți videați-va. Acel ducea Max, aș zisi tora, zisi ina stânga, ina în dreapta, zisi eu vana urlăm, acolo vana armână oasele. Noi cu Irina râdeam, zisi, curbanii te armânami, vreau la tu locul armânesc. Deci curbanii, ți-ai fetile acasă, lipsește să nu dăm. Și vără hop în stăvrusim în cale cu un plug, de neau, aș zisi, nu are izvuțesc mă largu, care as puteți preagalea, oațina stânga este una de avinetori, zisi, șuțâțu și preagalea luați înapoi, că zisi, nu-ți vedeți iva și nu puteți să ajungeți. Mizi ajunsim de ghios, ziceam că acolo vă n-armână oasele. Ei, și altă snăchirem unoară băiasa pe pădurii, când vreau să ne zem laista, și așa ți mă largoare și ahtărie aventurții litrițem. Și născânti ori și născânță oamenii cam aparaxeni, ama de altă parte, voi zic că știi, mi întreba și un hop când zburăm, zise, și lua și interviuri, avui și așa, avui iar astea de alihea schiu tunezlu a multor eventuri și să iau interviuri la oameni îndricară de cultura noastră și câți brandi secția armânească lipsește fără de altă că se aproape ziua de amintare al lui Vasil Barba, profesorul Vasil Barba, ți la Uniunea de Cultură de Freiburg, câta celestisi și ți vadră calea de simi Strasburg, ta să închirdesească acea recomandare, dimandare ti armâni, din drepturile armânilor de sculie, ti media pe armânești, ti băsearică pe armânești și acloții la congresele de Freiburg iar adusă și Irina, iar am dus și mini, luăm interviu al lordului Johnston, ți era prezidentul Consiliului, după a oaspilui armânilor, ți-l ajută profesorul Vasile Barbati din mândare lui Maria de Puci, ți era prezidentul a Consiliului, viceprezidentul Jawari, și după aia peste tot știu diaspora balantă, eu fum Pitricuț, la Aureliu Ciufecu, America, la Universitatea de Fairfield, după aia la Columbia University, America, eu și acolo ți stăvrusim mulți armâni, Andrei Colimitra, profesor la Aureliu Ciufecu, cum ți ziceam, la Ligica Godi, și voi să zic că acolo ți prota oară tu dau unei patru când neasim cu aura pașa și cu la legica îndreapsim și un iurtusearea Zulii națională ti prota oară și Ștefan Minovici și au ațit României numai tăzățem și alți profesori dit Macedonie, dit Gărții, dit awații toți misticare tu lucrurile armânești și așa cum știi tu zilele culturile armânești cu toți artiștii plastici, ti expoziții, ti Casa Drămână și Cai acolo, toți care îngriră să zburăsc cu ti promoții, îngriră sputeți cum era permiflu. Și ne-adrară mult tinii și de la ei învițai multul și de aici avem oameni alepță și voi toras lui Hristusescu nica onoară a lor că a avut ahâta răbdare, zicem, ahâta tinie, ți în feațiră, ți îngriră, ta să poți lua un interviu, ta și demoveti, ta să înveți ceva de la ei, ta să le spun ați avea drată și tot ați vă și nu să hârâchiți în multul la poetul Iori Vrana și el are multe lucruri, nica ascuntatul saltar, amatora ieși una de cărțile a lui, are ținți de frânză și mult o Mihărsescu, este un om
vrea să-l ținem ca tu icoană, cât atât mult un spuniș ne lipsește tot iarea româna mea, mă bun, că nu avem cum să-i hristosim și cum să scutem tupade și te-ați zic, oamenii ți iau părați, știți că aveam un adete, sipă evergheți armâni, era un adete. Nu a greșiți că mașpit cultură putem să scutem capul înainte. Și când o ajutați pe vără, că este tedecal, care este un alt fenomen, tu armânami. El ne da o paradigme. El îți duci tutti locurile armonești fața câtea interviuri, tora vas li scoată tu padi, are ananghi de ajutor. Ți să adară oamenii să di cultură, si bădi cuniar, ti ți să-i aducem tu arada este. Nu. Vor să-i ajutați că nu-i ajută pe ei. Îi ajută armânamea, ajută averea armânească. Ți o purtăm nica și ținica este una famă. Ca să avem ahânța poeți și ahânța scriitori buni. Ți-am din acuvata, să zic nu lipsește să zic mine, ați închisi cu Hlambura, Chira Argoveanu, cu Delihia Steaua noastră, și Gică Godi și Vanghiu Zega, ahâta merisești peza lui și Spiru Fuchi, știți să zic că masi zic tuți, nu n-am capitul emisiunii, îi știm, him ar spândiți, nu him mulți, ma vas ținem la oamenii ăștia ca la ochii noștri din cap. Și să-i ajutăm cât putem, că nu pe ei îi ajutăm averea armânească să iasă trupadi. Și pe cultură vas putem nica să ne ținem și pe limbă să ne ducem adesli grailu și toții astea armânești. Și ne găsesc. Mi-minduiam tora, când te ascultam de tutti, zicem, de tot chirolul este multul de simasi, la care tine fuși acolo, minată. Em de recomandarea de care zburăși de la Strasburg, em de tutti prestăsele este de carte, multul de simasi din noi. Și vreau să te întreb, cum utrita asta, zicem, pe aici să deți unii 30 de ani, eu putu și-ți vezi direct dinaintea ochilor tăi, ți sfații tu armânami, cum vezi tine cum angricară toate aceste eventuri, cum angrică recomandarea adesea angrică, cum angricară toate cărțile institută minarea asta culturală, cum o duchești tine? Eu ți pot zic că fu un chiro, fu una efervescență, una mare hâște, una mare umuti, una mare nădii, și aoaș, tu Machedonii, și tu Gârții, Nam, adram zilele culturii, adram zile de folclor, adram multe spectacole de poezii și de multe. Așa cum să zici, îndreapsim eventuri la Sala Palatului, la Sala Radio, Sălmări, Avzâti, la Parlamentul ale României. Nu era lișor și nu eram de mulță. Era hâștea mare de mare. Și era una deșteptare ți să avea fapt, o examinare a armânamilei. Să ajungi până tu încipit, nici am oamenii căpăiră, am de altă parte, când vrei să închedăsești ceva, nu ține mai de tine, ține de ți-ți fații tu soțietate, ați-am larg, ați-am aproape, ți-ți fații politic, toate sunt legate. Și după cum vedem, lucrurile lor în șuțătură, nici am analiurat toată lumea și după pandemia este ca anglițat, tora este un polimată Europa, nu se știe cât eu, cum, oamenii aceiții, seminară mult și ceva, mulți de ei zduseră. Alții căpăiră, alții fură niheamă, vahea fărmăcați că nu putur să închidăsească teațața luntară. Așa cum zicea la moartea lui Vasile Barba, zicea, este zori să dar țiva să umple un scupo. N-ai zorii este să lucrezi zu de zu
tia cel scupo, di priună va zică. Și vahiațații vrem noi și ațații avem noi tomuti, nu iasti maști ună, zuiti 30 de ani. Vahiasti tima multu, cum va zică și istoria. Țin minte că eram tu Americă și era un armân ți lucra la CNN. Și vreau sulmestic să dar țiva și el te armânami. Și el de prota oară în iutelie și îmi zise, nu, armânamea este problema închisă, nu poți țiva să dar armânami. Cum nu pot? Maca mine bâneți, eu cât bâneți, va să dar țiva te armânami. Nu poți să înzâți că ea este închisă, că muri armânamea. Și te-ați zic, noi oamenii și noi armânii să adrăm cafe unde si putem, acolo ihim și de alihia lipsește să-l aduc aminte domnul profesor Tiberiu Cunia, nâs de acolo dit America, zicea, eu adrai un plan, te 50 de ani, cum îți ducă lucrurile te armânami. Inima, e planul lui nisui desi, canonul a întrebă care este, nu știu, zdusi și el, a lăsat doxii al Dumnezeu multe lucruri și editura și cărțile care le scoase la editură și dicționarul Arnescu, el ți putu și adră Borgia te armânami. Torahiți voi, bârnurile țieniți după noi și vizuiaua tineri și tineri multul ierbapi și acă fuzit, ca este astitora bana. Tu alte văsilii, eu vă iasti lucrurile și eu vă iasti cam ambar. Acolo puteți ca fi un lucrați și adrastivat. Ti ațații nica purtați cu voi. Grailu, masul știți, limba armânească, ei ațații ne spune că him armâni. Și muzica, și portul, și toate țări, și pitața armânească care mâncăm și nu spune că putem să ne ținem ca armâni. Și tața să zic că fi un bârnu va și dar Borgia cât poate și cum poate. Ea mărtia este că tora este una situație așa ți mi-a de Angliga. Tu ți mutrești bârnul nostru așa cum zicem, Timii lui Sim Suțati, Suțata culturală armânească, ți adrășea multe eventuri și ținuați ali cursuri pe armânești, ti ficiuriți mai mulți ani, dar pe aia cu stanța fără cursuri și tusculii și dascalițele ți putură să adară țihăți artimaie, foața ți zic eu că angrică că s-a dră platforma în viața armânești, tora mi hârsesc multul că vine cu hăbări de la Suțata de Athina, când zisiră că sunt ceasuri online, ghini asti, multul ghini, care are mirachi și poate să înveață armânești online, este multul ghini. Ți zic cu toți oamenii care lucrară în este niheam jali, că vahi cu niheam tihi putea să amintă mai mult, a este tora. Armând la ceea ce zici ca fi un varim să adrăm, ți putem, mas nu greșim că singur și mai sim a lăsați de duhul estu divide timpera, i mine li știu tuti, i țitini hi mai etru de mine, i cu niheam închismă, i cu este nu putem să ne chisim. Vas ne dăm mâna, ați avut lucru, m-abțin avut lucru, mintimelul cum m-abțin mintimelul, am ca fi un sigur avem una doar de la Dumnezeu și sigur putem să lucrăm ceva. Așa este și tața că zburești de ceasurile de limba armânească, vreau să te întreb și pe tine cum fușiștine de ascaliță și invitași armânești pe ficioriți, invitași armânești aței mamării din noi. Eu vă spun ora Alexandra, mine puteam după ce biți facultatea să necut înveț. Nu merisia este zânati, nu merisia. Ama ca tuti tubană, le-a dar și mai mult tu armânami, le-a drai câțe zâțea oanii. Aurica lipsește. Eu eram mult orșinoasă. Eu nu mi minduiam, nu mi vedeam vârnoară. La radio puteam să zbrăsc că pe scenă. Nu mi vedeam. Mi primsiră, zice, nu are altul care tine.
După aia o lași arșine, le lași tuti, știi? Așa și cu ceasurile părnești. Aveam dascalița Oații București, aveam profesoare de limbă română. Ei aveam multe meditații după sihăslea lor. Ei le se spărea că nu știu ghine armânești. Nu avea care, ți s-a dar mini merisesc cu ficiuriții, tinerii voi mult, așa că timini fună harau. Nu știu ei cum îți duchiră, ama țin mintiș ca tora, un de fitiții ne-adră un zugrăpsearea și pitablă și zici, care este? Zici, tinihii. Zici, mine, tiți mea, că ești o doamnă bună. Și asta puneam amarli complimentul, ți puteai să-l închirdesesc și tot așa unoară eram mister tu un program în dreptul de TEDcal și era acolo un profesor din Țărună, Minduescu, și el mi-a dreptat și un complimentul care mi-a rămas tu mă du așa, zice, nu am văzut om ca tine, zice, atât am misticat, zice, și tradiționalismul și cosmopolita și si, zice, n-am văzut oameni, zice, și voi oamenii și mai mult armânii că sunt oameni, deci, lucrurile odrăișa este cu Mirachi, că lipsea să lua dară vâră și mi mistica și tu lucrurile astea, și cum vine Toma la redacție și zice, lipsește să adrăm prota piesă armânească așa, care își geacă, nu avem actori armâni. Hai să o adrăm prota radiofonică, dar pe aia de să jucăm. Ne-asim cât mușat fu, țin mintiși ca tora, plângea armâni de scopie, prota când jucăm macloții. Și vine Santa Gica, Vania, Mihai Stergiu, Lele, ție emulații, fuții, ahtari. Și asta vreau să zic, mistihisii tu lucri că nu avea cari, știi? Tu a hurhit. Când nu are cari, dar pe aia va să lipsească vără. Și așa ți... Ama merisi. Eu merisi, nu știu, alții și adrai cu Mirachi. Mi-aduc aminte că zicea un preftu de Essex, știi, zicea și ținu adar de inimă și nu adar cu Mirachi, nu are nici un axie. Ăștia minia că lucrul acel, vai nu cu faptul să lua dar, vai nu ies că nu mai bună tot acel lucru. Mai lipsește să lua dar, v-ați bag suflet și va seasă țiva. Asta este spusă cu mult curai. Nu știu, tora lanță să spună mai multe. Eu voi să dar lucrurile, m-a prindis la dar, cum sibă, nihea mai bun, știi? Zătini. Nu, asta vreau să zic. Cu așa fuși cu îngrăpsările, țin minte că eram marginea de bara de Ohrid și Santa Gica, un profesor Tiberiu Cunia și iatul lui Piceava, acolo băgăm cali să adrăm și un femeridă, bani armânească și premiile care fură date de la bani armânească și fură ca baia ediții și acloții. Și voi să zic că și mi-aflai și jurnalistul de presă îngrăpsită și după la alte femiriți, sigur, la la nostru, la armâname, la multe, după Arada, ți vreau să zic că este bună tinie, zic așa, că oamenii și arucă ația piste, că poți să scoți migdanii și îngrăpsinda lui și cu zborul născântii lucruri ți-ți fac doar n-am și ți prindi. Noi la redacție avem tomuri cu toate eventurile ți-ți fac doar n-am. Bare în auaș 2-3 ani, sigura, cu o agenda armânească. Asta vă zic istorie. Și nu mă zic de-apoi că tot așa nu eram tot distribuția la nu faimos, filmul îl cuțeam acolo, tu redacții, când s-o nici la protul film armânescu și nu va să greșesc cu tot așa emoția care fu și Skopje și Iuțido și cu prezidentul al Macedoniei și cu Iana Mihailova și cu toți armânii de acolo. Dimi
lucrurile ți le dar până tu soni cu mirachi și mati stihisi și acolo, vără soni să se toarnă ația mirachi și ația pidimoții la drum. Așa este. Domnul Mita Guda a lăsat un mesaj mult umșat. M-ați vrei Alghi Văsescu. Zici așa, domnul Guda. Oaspita Aurica Piha prota oară ți vini scopia ca jurnalistă, protlu interviu la drăcu mini. Un oară și jumitate și nu era duri. Vrea Nica multu chiro, nițățea mult umșat, zburăș armânești ca noi, nu mini ca voi, zburăști ca noi. Tricură mulți ani, care vă zic că vă se părea că zburâți idealim că până să și asti. Încliniciunea dauli ne dăți domnul Guda și nu știu dacă desea Aurica știi care zărțină și la Gudenii. Nu știu asta. Asta era, ne turnăm niheam la ți cu căiurile pe Balcan, că te ajutară și pe partea de limba armânească. Vreau să te întreb cum te ajutară. Ți învițași, ți vizuși că să zburaști idhia, ți vizuși că să zburaști diafor. Ți învițași. Nu. Tora are, ația vreau să zic că are născântii particularități, că sunt pindeani și după aia că sunt de aminciu, că sunt de perivoli, că sunt de băiasa. Tora pot să zic că îi duchescu, după cum zburăscu, că sunt diveria, i-au diliați, vai duchești de pe zbor, ca fi onoare ei niheamă pronunția horia, ei alte zboară ți sunt de acloți, dar pe aia nu ți zic cât și cai protaoară când uneșu tu arbini și cât se era zbor la cel fârșurutescu tâliat cu multe consani și tâliat dinapoi fără vocală. Ei, de multe ori și când zbura unia, nu-i duceam tot. Și de-am niheamă informația să lucra și după aia până seam, știi? Până când îi înviță avzarea cu acel grai fârșurutescu și așiți, după aia n-aveam problemă. Am prota, fu așa unul când seară, ți-am ții, stai, tora, eu, cum nu ia chixescu, mi lipsește să ia chixescu, mă nu era ureacla învițată cu pronunțiația, cu tăierea niheamă a zboarelor, nu era învițată și te-ați zica fi un are și linveța este acolo. Nu ai dus linveț altuiva. Și mi-am că și noi putem să învățăm ți zboară misticate ufilisim. Ți nu este de lichegini că vai testa nu se chicăsește. Nu, eu nu hiu vizuitora că nu scânță când asturnară tu et al Gheorghi Roja cu epurisme, cu chischinipsim limba, ațaleții nu sunt a noastre, nu hiu pe simfună cu acest lucru, tu chirolul când iali intrară tu limbă și că fură țănutii până tora, vă zic că sunt a noastre, diții etimologii sibuiali. Și nu hiu pe ața linie că schimnipsim limba. Atora e chicăsesc cu niheamă. Armânie dit gârții, ea chicăsesc cu niheamă. Ca fi un va stragă niheamă mâna de ți să zburaște limba oficială. Și tora mai multe zboară sunt și pe gârțaște, ei vor să fugă niheama largul pe ațele latine. Ea chicăsesc ca una furnia și îți duchească niheamul gheaframa, de altă parte, tora intrară, ți la drăma este sunt. Ea noastră limba, așa ți-ale cu turțismile și așa cu a noastră sunt tot. Și mine chicăsesc cu tața că vizui de mai multe ori, nu erați-vă conștientă, ma vedeam că aveam mai multe zboară, un latinescu și un gârțescu, când îmi părea că magini asti mamșati, asti timini slunvetă cel gărzescu tața că părea că asti cam diafur de limba de oa, ți se zburaști tu crat la iubăneți tu românii. Când avem culai, ghini, când nu avem culai, tiții, sfugim, să le luăm de altuiva, maș că sunt nu. Amintesc că asti maș ca un năietis sește niheam diafor, sește niheam ahorgia, de ți este tu crat lui iubăneți, ama este țiva așa este. Și sadrară, împrumuturi de oași, de acolo tu te limbila și sadrară. Așa este. Care vă zic că tine
ești mai mult optimistă, e mai mult pesimistă. Tu ți mutrești limba, care va să rămâne nu. Optimismul acel că spate și malai, să-ți că e optimism. Are și malai, așa că să nu ținem niheamă zigață. Și niheamă o mutea. Ținu putem noi, spate acolo de analtul, și tațea voi Sfilisescu arastea țini dudești, țini odrași tora seara, să hiba și ca un climari, tia chicăseari, ti vreari, și prota nu majorearea namisa din noi, vrearea ști dumiză, câțe, tora un om să scumbusi să dară băseari carmânească. Noi ți-adrăm durnim, nu se poate să dormim, vas și dăm arada de el. Cât se are un lucru pisim. Și nu e asta lui, nu va să făgă domnul Haliț cu băsearica, adis nu scumpusim toți să-l ajutăm. Este, are acloțe un contu, e ca fi un cuții poate să ajută. Și toate lucrurile, amărtii, mi întrebă, voi aveți vreo centru arnescu? Nu avem. Cât se dăsi voi toți, ahânța avuți, dăsi ahânța, toți cu bentele, dăsi iniță. Inima, nica nu ne chicăsim. Vor toate este adrarii, cât se noi nu him avarfi și lipsește să avem și nu. Aurica zână dau zboarăși de cartea țiu angripsiștini. Și cartea fu... Tot așa ți nu bindeam să o îngripsescu, eram în oară la ea Parașchevi, Iași, și acolo ți l-au zis prota părintele Ioniche Bălan, ți zisi de Iaia Parașchevi, că este de zățina armânească, că vine de Trachii, din Iga Poli. Și atunci, cât vreau mai Parașchevi, am când am zis că este și armână. Lele și atunci neșu-ți vede, istoria, bana, și asta voi să zic, andamusli, cunoscânți oameni pe unchiro di cali, oadar și cum scupo. Și atunci, cât eram și la bana armânească, iatul lui zisi, știi că nu are carte să-mi armâni. Hadi, adună-i tu și vezi, puteai tine, nu știu ții. Și așa ți de el îngăsuit, după aia de alți îngăsuit și iasă tu padi, o dar prota ca una broșura și nu mindui să... După aia ca îngăsuire oamenii și așa ți știi ciudia mea, aflai și o multe lucruri, prota că avem ahânța sâmță de arzgarmânească și voi să zic că lipsea știtora a doua ediții, că aflai alți mulți și după aia că prit bana lor, prit geografia ei, prin tricurii ei, prin furii ei, poți să adari ca un hartă a locurilor mânești, știi? Multe lucruri le aflai cu aestarea asta și tora cu aestă băseare că ți s-a dară cu vluia în altului Teodosie cu Stanța, iasti ca un căbili băgare și un aiu armânu acolo, aia în Don Diezeru, mai eu zic ca să adânci noi București cu titinia tuturor ailor dizărțină armânească. Să ne ajută Dumnezeu, iastă un omuti. Așa este. Și aici să ai. Și știu sigura că nu vegli de acolo de anălutul. Care fu naima mare să zicem surpriză? Ți nu te așteptai și ți învițași când o îndrizeai cartea? Surpriza fu că aflai născânță sâmță tu Sârbii. Eu nu mi așteptam. Și născânță de ei mări și după aia tu în bană a unui sâmtu si iasti țara sântă, aproape de Ierusalim, tu Hozeva, Ioan Iacob Hosevi, tu ghivăsinda lui bana lui, aflai din altul sâmtu, si iasti mari, Sava cu Țovlahu și el era pramaticolo ala eu, și el de-a digea pitea este sâmtu, altul nu va să știam că iasti el. Din minuscântii lucruri ți le afli, nu li cafți atunci, mă le afli, eu nu te aștept să știi, și din scânță sâmță.
Și tora câteva ori zic că lipsește să dar și pe română că născântii soață-ți sunt Armânia, ma nu știu vagine să găsească, nu știu care este căbila. Zic, ei, tora și pe estul îl scusei și Armâna, vrei nu-l scoși mine, toate lucrurile, toate bana lui, toate este, îl duc și îl spun că este Armân, nu-l feci mine. Are și oameni ți nu pistisesc cu tot. Așa este. Lipsește să scoți și pe mucănești. Ne găsești lucrul la tău permănești la radio. Ama vrem să te întreb desi fuvăr oare mobetea, tu ani ești, de când lucrezi tine tu radio, să se adară la Televizia Națională de România și une emisii cu video pe armânești. Nu tri armâni, ama pe armânești. Voi zic că mă aveți fură și câftări din partea Asociației Culturale Armânească, fură și câftări. Tora, nu știu, desi câftările fură când era ca să drăm niheamă și caie, cum zicea Vanghiu Zega, când nu mata va si barmâni, cum dusească televizia ei alte instituții, va să avem și noi emisii, să drăm niheamă și caie. Desi îl vizură ca un lucru niheamății va scoată să mută mult sentimentul armânesc și va niheamă pericol, nu știu. Nu sunt dreapți până tu Sony și fură mași îmi dau emisiuni și ați alica și să stihisi, iar am tu machidunii și era un parei de la TVR Internațional. Jurnalistația nu a chicăsea, cum să ziceam că nu a chicăseam eu ghine când prota când unești doar vine și ea nu a chicăsea de ți-ți vrea cu armonie de acolo. Și atunci au ajutat ei născând episoade cu te armâni, adrăm noi totuși de la asociat la Etno TV născând emisiuni, nu voi zic tiții de năsire, am atât dispeta noastră de năsire a armânilor. Și după aia Bircheavis cu Maria Cica și cu ea Miheama va închisită toa curhită, după aia dosima largu și ahăt. Ca știi, poate vârzu, pasivă. Da, multe asta nu chirem. Așa este. Știu că ai mari mirache, știi muzică, știi folclor la armânescu. Vreau să te întreb cum îl duchești să-și ții minte să care a horia de la anti? Ho. Cât iar ta zburarea oa nu va ajungă nica unde se cate. Este mult avut folclorul nostru și muzica noastră este mult avut. Eu crescui cu iholul armânesc în casă, am dat să aduna la iurti, afendi cu a lui Bagianaț, cu surini, tot. Mult merisea leavdă cântis le armâneștea și cum le adra ei piparei antifonic. Mult așa. După a ieșit pareile armânești și cu ea le pinunță și așa. Ți-ți zic, cafi, ați are gheafura oana misa de ați este tradițional și ați este folclor și ați este muzică modernă. Nu am țiva cu cană de este domenii, zic. Ți este tradițional, suțedem tradițional, este mult ghini și a este când o avzei protatul gărții perlu în simută. Și de alihia avem tu gărții și în loc să al Dumnezeu avem ștoran, doi cântători, când ai un steriu de ardacul, Hristos steriu și Iorghi Maneca, ațea va zic mare tihit de cântic la armânescu. Și awații avem și avem și amare tihnie ti oamenii ținură prota zborlu pit cântic. Nu scânti ori ne cârtim awații unei istorie a cânticului este la li Hrista lupci, da? Este gicu coadă ti noi hrămusteani. Ghini. Zdusiră pinunță.
au și dichiții să dară, s-a spars în ea măiholo, aesti sunt instrumentele, aesti sunt hâlăsli, lau nisesc cu multul. Ți să drăm, nu știu nici ei cum să dară maghinei, ca să-i băghine știi tineri, știi muzica armânească, știi așa. Ți este folclor, învățăm și la etnografie, și la a este când zburăm cu oamenii. Folclorul nu este dipțivații poți să-l țin tu mână, așa vă-l ținem. Nu, are influențe. Are influențe, îți duți cât aua, cât acolo, nu poți să-l dănăsești. Amas nu la spargă de dip, este geni. Mas putem să nu la spărgem de dip, este geni. Și de la altă parte, cât putem să ne învetora și tu gârții, acolo eu, Nica Scânii, Cânticul, Jocul Armânescu, are influenții, toara bagă timp până mai mult. Și acolo ți-ți ducheaște niheamă, că lucrurile îți duc niheamă altăturile. Este amărtie cât să specialiști, tu zic că avem o muzică mult veacle, mult bună. Sonuri zic că se aproache de acea muzică bizantină, coptă. Este și este amărtie să-l chirema. Tora, ți tineri va să înveață să în polifonie, mult puțin. De-o adit României, mult puțin. Are Nica Papa, înți știu, am așa ți-ai vor înregistrare că v-ați ducă în zoo și așa. Nica tu ar bine și, ved că născând tineri, Nica avdu de la a lor părință și vor sțână, ma așa clo ea de chiare. Este amărtie că ți este una marcă identitară cânticul. Cânticul te spune de Ioan Chisiș și mas aproape dip multe influențe pentru sonii nu va să mai hibațați asta tău. Ma de altă parte nu poți nici să dănăsești lucrurile așa cum vrei tine. Nu. Vizum că nu-ți poate. Tu, ama, când îl luai pe Nica, pe Gica Godi, pe Mihal Prefti, ți poți zici, are culaie. Și știi, muzica este tineri, așa înveață tinerile armânești. Și eu voi să zic că voi Perifania. Perifania, când eram tuducheanii și auzei Luna Moi, și la Ferida mea și alții actori. Dimi, voi zic că așa este acasă. Acasă la tineri și ei doar abânează altă bani, vor cântiți cama anali, cama de actori, acasă. Să nu le agreșim și ațale ți furăm chiroși, sunt anaste. Mai iar avem tihi. Sunt fetele este tora di Custanța, si boți au cu Florentina, cu Cristina Roșca, si boți au cu Eliza Scupra, le să se mută părul. Zic, le are Dumnezeu, nici avem tihi. Așa este. Și pentru că Sonia este cum zicești tine, că ca fi un sadar ți știi și ți poate. Yeah. Aurica, noi ne apucăm de BTC-ta emisiei și noi, ca fi oară anda BTC, avem 3 întrebări scurte de oaspeția noastră. Prota întrebare scurtă este de ai un zbor armânesc cu ținai mai mult țari hari. Să știi că am mai multe, ma un ținsiparia horia este dor e durut. Când zic durut, nu știu să-l spun pe alte limbi, ma noi armânii him duruți. Ai vără măcare armânească ținai mai mult țari hari? E măcare, vara pe perchiță gărsiti și iarna târhână. Și desi ai vră cânti cu armânescu ținai mai mult țari hari? Pot zic că eu am tihi, am dau cântiții încântă numai, unii este Aurica, altea este Pihălea. Eu merisesc cu mai multe cântiții, nu pot zic și la Mihal Prefti și la Gica Godi, multe cântiții, tora ieși măle la cor, mi se pare așa, cum îl cânt Neaușii, cum îl cânt a nostru cântător din București, Iorghi Coadă.
mulțumeri să știi. Și multe alții și la pap iertat lui pap Nas Iorghița, ale armei machedoniți până când v-ați dormiți. Ei nu știu până când, mă gândesc că vor oară, ne deșteptăm. Să nu chirem de simtru numir, cum zicea Irina Nicolau. Așa este. Haristo, Aurica, cum ne trecuși pe toți sfații, tu armâna toate 30 de ani și ne trecuși pe toate este și cu niham optimismul, că nu ești tine sigura de si ești optimistă și pesimistă. Ne trecuși și cu optimismul că mindescu că ideea asta să dără ca fi un ți poate știi, este una idee mult optimistă pentru Sony. Pentru Sony voi și o să vă Hristusesc mult tiniați adrat, voi să le Hristusesc unica onoară a armâilor țin așteptare pe căiurile noastre, tu comunitățile iaram și deaua și dit xani, a cântătorilor a noștri, a poeților a noștri, a scriitorilor a noștri și numai așa noștri, a oaspisilor țin cu armâna mea, că sunt mulți și voi să le oraților ți baș siurtu si rădzua tora aproape, un iasti dada mea și Hristusescu că mi stricseaști când fug multul te armânami și ea las mă multul singuri. Voi să le orti mulți ani algică hagi ți fuirtu situ idiazu cu dada este timini un paradigmă de fumeile armânească și de om cu gean bun și tinisit. Marisește și zborul tinisiți, vizui că toate tinerile nu pară-l cunoscu. Nu este maș respectul tinisit, este, voi zic, ți ține de una praxe armânească, de un tini amestecat cu muzi, amestecat cu vreari, eu așa-l ved, este zbor. Și și Anastasia Soare din Beverly Hills și a iortusit Raonia și mâini Zoe Carabaș armâna ți așteaptă daima cu piti, este ziua ei, zițem și arăși, la tu ți poartă numai haralambi, să nu bânează și tot armâna mea să închirdesească. Și ahât voi zic cu aesta rasti, în caftul iertarea ților ți l-am altusită, smiliartă, nu am adrat casten, și sfeații vahi și simt cam bun, cam răbdători, cam cu vreare. Așa sim și să ținem minte din eduția Aurica că ne duți ghini și noi să ne vedem și joia țihini cu altă mobete și cu altă oaspe. Sarâmșată! Lucru în barță, rață.